A venit în dimineața celei de-a 60 și 4-a aniversări a mele. Un plic simplu, fără adresă de retur, fără timbru. Doar numele meu, scris de mână cu o caligrafie familiară, înclinată. Marla. Aproape că nu l-am observat. Fusese strecurat pe sub ușa de la intrare, amestecându-se cu facturile și fluturașii. Plicul nu arăta cu nimic special, dar ceva la scrisul de mână mi-a făcut stomacul să se strângă. Mâna mea a plutit deasupra lui pentru o secundă înainte să-l ridic. Inima îmi bătea deja mai repede. M-am așezat pe canapea și l-am deschis încet, simțindu-mă ciudat de rece în ciuda soarelui de dimineață care pătrundea prin ferestrele sufrageriei. Înăuntru era o felicitare de ziua de naștere, una din acele felicitări generice cu flori în acoarelă și o scriere albastră delicată care spunea: "Îți doresc pace și bucurie." Nu mai avusesem pace de ani de zile. Dar nu asta mi-a tăiat respirația, ci scrisul de mână din interior. Îl cunoșteam. Fiecare buclă, fiecare linie. Alice obișnuia să-mi scrie bilețele în prânzul meu pe vremea când eram tineri. "Nu uita să zâmbești. Vino acasă în siguranță. Mi-e deja dor de tine." Nu-i mai văzusem scrisul de 20 de ani și iată-l, uitându-se la mine acum. "La mulți ani, Marla. Nu am plecat niciodată. Uită-te în pivniță." Felicitarea mea a alunecat din mână și a căzut pe covor. Am simțit cum îmi seacă sângele din obraj. Nu mă puteam mișca, nu puteam nici măcar să clipesc. Mintea mea o lua razna în toate direcțiile deodată. Alice, soțul meu, dispărut din 2005. Poliția i-a găsit mașina abandonată lângă râu. Înăuntru au descoperit portofelul, telefonul, verigheta, totul, în afară de el. Mi-au spus că probabil a fost sinucidere. Curentul e puternic, au spus ei. Uneori corpul nu este niciodată recuperat. Am ținut o comemorare. Un sicriu gol. Prieteni. Mâncare. Tăcere. L-am jelit. L-am urât. L-am iertat. L-am jelit din nou. Și apoi am petrecut următorii 20 de ani singură, purtând 1.000.000 de întrebări fără răspuns. Și acum asta. Am ridicat din nou felicitarea, ținând-o de parcă m-ar putea arde. Am întors-o, căutând orice altceva. Nici o semnătură, niciodată. Nimic altceva decât acea singură propoziție, scrisă într-un mod în care numai Alice putea scrie. Nu am plecat niciodată. Gura mi se uscase. M-am ridicat încet și m-am dus la oglinda de pe hol. M-am privit. Reflecția mea arăta la fel. Nici mai bătrână, nici mai tânără, doar uluită. Am șoptit: "Nu, trebuie să fie o farsă." Dar nu era nimeni care să-mi facă o farsă. Nu mai păstram prieteni apropiați. Brena locuia acum în cealaltă parte a țării și nimeni altcineva nici măcar nu-și amintea aniversarea dispariției lui. M-am dus la ușa din față. Am deschis-o. M-am uitat în sus și în jos pe stradă. Nimeni. Doar briza care foșnea printre copaci. Un ziar rătăcit încă zăcând pe alee. Cine ar fi putut să-l pună acolo? Cine ar fi? Inima îmi bubuia în urechi, în timp ce mă uitam din nou la plic. M-am întors și m-am uitat spre holul care ducea la pivniță. Acea pivniță fusese tăcută timp de 2 decenii. Nu făcusem mai mult decât să o mătur o dată sau de 2 ori pe an. Nu aveam nevoie de spațiu de depozitare. Nu aveam nevoie de amintiri. Dar acum tot ce puteam gândi era: ce a vrut să spună? Uită-te în pivniță? Era o metaforă? O amenințare? Un strigăt de ajutor? Nu voiam să cobor acolo. Nu singură, nu fără răspunsuri. Dar nici nu puteam ignora. Și în adâncul sufletului, sub panică și șoc, mai era ceva. Speranță. Nu genul acela inocent, bucuros. Nu. Această speranță avea margini zimțate. Îmi făcea stomacul să se strângă, dar era acolo, totuși. Am tras aer în piept, am luat lanterna din sertar și m-am îndreptat spre ușa pivniței. Mâna îmi tremura în timp ce întindeam mâna spre clanță. Orice aș fi fost pe cale să găsesc, un lucru era sigur. Povestea mea, povestea pe care mi-o spusesem timp de 20 de ani, era pe cale să se schimbe. În 2004,
Dacă m-ai fi rugat să-mi descriu viața, aș fi numit-o obișnuită, poate chiar plictisitoare, dar în cel mai bun sens posibil. Aveam 43 de ani, căsătorită de peste 2 decenii cu Alice Granger, un bărbat care își împăturea șosetele cu precizie militară și lăsa mereu 2 înghițituri de cafea în ibric, de parcă ar fi fost un fel de ritual. Locuiam într-o casă modestă, cu 3 dormitoare, într-o suburbie liniștită din Pennsylvania, suficient de departe de oraș pentru a auzi greierii noaptea. Alice era profesor de istorie la liceu, iubit de elevi pentru jocurile de cuvinte proaste și obsesia pentru trivia prezidențială. Nu uita niciodată să stingă cuptorul, grebla mereu frunzele înainte de primul îngheț și nu credea în înlocuirea lucrurilor până când nu se stricau de-a binelea. Asta includea mașina noastră de spălat vase veche de 15 ani și, ar spune unii, căsnicia noastră. Dar funcționam. Ne înțelegeam reciproc. Nu ne certam. Nu în sensul zgomotos, oricum. Luam decizii împreună. Planificăm vacanțe în jurul pauzelor școlare ale Brenei. Aveam rutine, ritualuri și glume tăcute pe care doar noi 2 le înțelegeam. Eu lucram cu jumătate de normă la biblioteca locală. Pe atunci, lumea mea era mică, dar pașnică. Dimineața începea cu Alice citind ziarul și eu împachetându-i prânzul, mereu curcan cu șvaițer, felii de măr și o prăjitură cu unt de arahide pe care știam că o va da unui elev care părea că are nevoie de ea. Serile erau mai liniștite, cina, spălatul vaselor și apoi statul pe verandă în timp ce el corecta lucrări și eu citeam romane polițiste. Fiica noastră, Brenna, era în al 2-lea an la colegiu în Vermont, specializându-se în știința mediului. Suna de 2 ori pe săptămână, mereu cu vreo noutate despre compostare, proteste sau un profesor pe care îl admira. Mi-era teribil, de dor de ea, dar eram mândră. Și Alice era, deși nu o spunea niciodată la fel ca mine. Modul lui de a-și arăta dragostea era mai practic. Îi trimitea șosete în plus iarna, îi trimitea prin poștă articole decupate din ziar. O să știe că mă gândesc la ea, spunea el, privind înapoi. Nu erau focuri de artificii în căsnicia noastră, dar era confort. Și confortul, când ești cu cineva de suficient de mult timp. Se simte ca dragoste. În fiecare vineri seară, comandam de la Salspizza. Nici măcar nu trebuia să ne întrebăm unul pe celălalt ce vrem. Jumătate cu ciuperci și măsline negre pentru mine. Simplă cu brânză pentru el. El alegea mereu filmul, de obicei ceva cu spioni sau submarine, iar eu adormeam mereu la jumătatea lui. Mă trezea cu un ghiont când începeau creditele și spunea, ai pierdut partea cea mai bună, așa cum făcea mereu. Duminica mergeam la piața fermierilor ținându-ne de mână. El căra mereu pungile, chiar și când mă ofeream eu. Nu vorbeam niciodată despre nimic revoluționar, de obicei despre vreme, bârfe de cartier, al cui copil se căsătorește. Dar nu m-am simțit niciodată plictisită. M-am simțit în siguranță, ocrotită. Ca și cum lumea s-ar putea schimba în jurul nostru, dar noi am rămâne la fel. Asta a făcut ca tot ce a urmat să fie atât de greu de crezut. Pentru că nimic nu păruse stricat. Nu cu adevărat. Nu existau uși trântite, nici telefoane șoptite în miez de noapte, nici pete de ruj pe gulere. El era pur și simplu acolo, constant, previziil, al meu. Când oamenii vorbesc despre semne, ei spun mereu, nu au existat indicii? Și m-am gândit la această întrebare de mai multe ori decât pot număra. Poate că au fost. Poate că au fost atât de mici încât am clipit și le-am ratat. Sau poate, și asta mă bântuie, poate că el era cu adevărat tot ceea ce părea a fi, până când nu a mai fost. Ultima aniversare pe care am petrecut-o cu el a fost cea de-a 44-a. M-a dus la un mic restaurant de la marginea orașului. Nimic extravagant, doar clătite și cafea, dar s-a asigurat că au pus o lumânare în felia mea de plăcintă cu mere. Chelnerița a cântat fals și toată lumea a aplaudat, iar Alice mi-a strâns mâna sub masă și a spus, ești încă misterul meu preferat. Am zâmbit la asta. Era genul de lucru pe care îl spunea, adesea puțin siropos, puțin criptic. La vremea aceea am crezut că voia să spună că îl surprind,
că mențin viața interesantă. Acum mă întreb dacă nu cumva voia să spună altceva cu totul. Dar în acel moment, în acel restaurant, am crezut în noi. Am crezut în viața noastră, în povestea noastră. Am crezut că indiferent ce va urma, pensionarea, îmbătrânirea, poate devenirea de bunici, o vom înfrunta împreună. Nu mi-am imaginat niciodată că la mai puțin de un an după aceea el va fi plecat. Sau că la 2 decenii după aceea voi sta în sufrageria noastră ținând în mână o felicitare care va desface tot ce credeam că știu despre el și despre mine. Primul semnal de alarmă a venit în tăcere. Nici o ceartă mare, nici o mărturisire dramatică. Doar o cină uitată. Era seara celei de-a 24-a aniversări a căsătoriei noastre, 12 septembrie 2004. Îmi amintesc pentru că o încercuisem cu cerneală roșie pe calendarul din bucătărie cu luni în avans. Făcusem rezervări la un mic restaurant italian din oraș, cel în care sărbătorisem a 10-a și a 15-a aniversare. Am îmbrăcat aceeași rochie albastră despre care el spusese odată că îmi face ochii să pară cerul de vară și chiar m-am rujat, ceva ce nu mai făcusem de ani de zile. Alice nu era acasă când m-am îmbrăcat. M-am gândit că s-a dus să ia un cadou, sau poate să se oprească să ia flori. Mi-am pus telefonul pe pervaz și am așteptat. A trecut ora 6, apoi 6:30. La 7 a sunat restaurantul să confirme dacă mai venim. Am încercat să-l sun pe Alice, direct la mesageria vocală. Până la 8 încă stăteam pe marginea patului nostru, machiată complet și cu tocuri, uitându-mă la ușa din față de parcă s-ar putea deschide singură. Inima nu mi bătea cu putere. Nu panică simțeam. Era mai mult o confuzie, o durere surdă care mi se răspândea în piept. În piept. Alice era multe lucruri, dar nu era uituc. Își amintea zilele de naștere, termenele de la bibliotecă, când expira laptele. Asta făcea parte din farmecul lui. Deci cum ar putea uita asta? Când a intrat în sfârșit la 9:15, a părut surprins să mă vadă în rochia mea. "Oh," a spus el, oprindu-se în prag. "Ești încă trează." Nu am spus nimic. Nu puteam. Încercam să înghit nodul care mi se forma în gât. "Am avut o întâlnire," a continuat el, dându-și jos jacheta. "Probleme cu un părinte. Mama copilului Williams a intrat și nu a mai vrut să plece. Am pierdut noțiunea timpului. Nicio scuză, doar atât. Ca și cum asta ar fi explicat totul. M-am uitat la el, m-am uitat cu adevărat. Cravata îi era largă, cămașa ușor șifonată și era o pată de cafea lângătiv. Părea epuizat și complet inconștient de dezamăgirea care stătea în fața lui. Am făcut rezervări, am spus în cele din urmă, aniversarea noastră. A clipit. Asta e azi. Atunci am simțit că ceva s-a schimbat. Nu exact între noi, ci în mine, ca și cum un fir subțire ar fi fost tras. Nimic nu s-a rupt, nimic nu s-a sfâșiat, dar am simțit-o la fel. A intrat în bucătărie și a deschis frigiderul. "Pot să ne fac niște ouă," a oferit el. Aproape am râs. Ouă. De aniversarea noastră. În schimb, am dat din cap încet și m-am dus la baie, am încuiat ușa și am plâns în tăcere într-un prosop ca să nu mă audă. În dimineața următoare era un buchet de garoafe învelit în plastic pe masa din bucătărie, flori de la benzinărie. Nu preferatele mele. Știa asta, dar totuși un gest. O ofertă de pace. Voiam să fiu furioasă, dar ceva în mine șoptea, nu face din asta o problemă mare. E obosit. E om. Așa că mi-am spus că a fost o singură dată. Dar apoi au venit plimbările solitare. A început săptămâna următoare. A început să facă plimbări lungi de seară fără să-mi spună. Spunea că are nevoie să-și limpezească mintea, să facă niște pași sau să se gândească la planurile de lecție. Pleca imediat după cină și nu se mai întorcea timp de peste o oră. Primele dăți, nu m-am gândit prea mult la asta. Toată lumea are nevoie de timp singur. Mă bucuram de liniște, sincer. Aprindeam o lumânare, îmi făceam o ceașcă de ceai și citeam în sufragerie în timp ce casa stătea nemișcată în jurul meu. Dar apoi a devenit un model. În fiecare seară, ca un ceas.
Abia vorbea în timpul cinei, apoi se strecura afară. Fără îmbrățișări, fără revin curând, doar pași pe scările verandei și o ușă închisă. Am început să mă întreb unde mergea cu adevărat. L-am urmărit chiar odată. La 5 minute după ce a plecat, am urcat în mașină și am condus prin cartier. Dar nu l-am văzut niciodată. Niciun semn că ar merge pe jos. Nici o siluetă familiară trecând pe sub felinare. Când a venit acasă în acea noapte, arăta înroșit, transpirat. A spus că a alergat puțin. Voiam să pun mai multe întrebări, dar nu am făcut-o. În schimb, am spus, poate am putea merge împreună mâine. Mi-a zâmbit crispat și a spus, sigur. Dar în seara următoare a plecat de vreme, înainte să pot măcar să strâng vasele. Atunci a început cu adevărat să se formeze îndoiala. Nu suficient pentru a acuza, nu suficient pentru a intra în panică. Doar o șoaptă, un fior în spatele minții. Ceva nu era în regulă. Dar mi-am spus că fiecare căsnicie are sezoane liniștite. Mi-am spus că sunt paranoică. Mi-am spus că dragostea este răbdătoare, dragostea este bună și toate cele. Am ales tăcerea. Și făcând asta, am ratat primele fisuri care se formau chiar sub picioarele mele. Nu s-a întâmplat totul deodată. Asta e partea care încă mă deranjează. Nu observi tăieturile mici până când nu te uiți în jos și realizezi că sângerezi. După aniversarea ratată și plimbările solitare de seară, ceva în Ellie s-a început să se estompeze. Sau poate era ceva în mine, dar bărbatul care odinioară îmi strecura bomboane de la supermarket doar de dragul de a o face, devenise șters. Ca și cum cineva i-ar fi dat volumul mai încet și el nici măcar nu a observat. Obișnuiam să vorbim. Nu doar despre Brena sau despre vreme, ci să vorbim cu adevărat. Despre cărți, visuri, temerile noastre legate de îmbătrânire. Obișnuiam să stăm în pat și să râdem de cum niciunul dintre noi nu înțelegea Twitter, sau cum tot amânam să reparăm acel robinet care curgea. Dar nu o făceam niciodată. Dar acum conversațiile se reduceau la logistică. Ai plătit factura la gaz? E supă în frigider. Voi veni târziu acasă. Nimic mai mult. Fără glume, fără întrebări, fără căldură. Îmi amintesc o dimineață în special. Mă trezisem de vreme să-i fac micul dejun. Un mic dejun adevărat, nu doar pâine prăjită și cafea. Am făcut ouă așa cum îi plăceau, ochiuri moi, cu piper și o felie de șuncă de curcan. Am tăiat chiar și niște pepene galben și am așezat totul pe una dintre farfuriile de ceramică pe care le cumpărasem în timpul călătoriei noastre aniversare la Asheville cu ani în urmă. A coborât, s-a uitat la farfurie și a spus, mulțumesc înainte de a o duce la masă. Fără contact vizual, fără sărut pe obraz. Doar un mulțumesc plat, obosit. Am mâncat în tăcere, citind ziarul. Eu stăteam vis-a-vis de el, așteptând ceva. Un zâmbet, o conversație, un moment. Niciunul nu a venit. Când a plecat la muncă, am stat în prag și l-am privit cum mergea spre mașină. Nu a făcut cu mâna, nici măcar nu s-a uitat înapoi. Am petrecut toată ziua aceea simțindu-mă ca o străină în propria mea casă. În acea vară a încetat să mai vină la culcare în același timp cu mine. La început a spus că are de corectat lucrări până târziu. Apoi a devenit nu, pot dormi. Apoi îl găseam pur și simplu adormit pe canapea când coboram dimineața. Am încercat să inițiez lucruri. Puneam muzica veche pe care obișnuiam să dansăm în bucătărie. Îi luam mâna când mergeam pe alee. I-am sugerat chiar și o escapadă de weekend, doar noi doi. A zâmbit la asta, un zâmbet forțat, politicos. Lucrurile sunt foarte agitate. Acum, a spus el. Erau mereu agitate. În cele din urmă, am încetat să mai încerc. Nu din furie. Nu eram furioasă. Eram obosită. Obosită să întind mâna peste o prăpastie tot mai mare și să nu simt niciodată mâna lui întâlnind-o pe a mea. Partea cea mai grea nu a fost singurătatea. A fost invizibilitatea. Există un anumit tip de durere în a realiza că persoana cu care împarți patul nu te mai vede, că ai devenit parte din mobilier, din zgomotul de fond. O siluetă în colțul vieții lor în loc de centru.
La biserică, într-o duminică, o femeie l-a întrebat pe Ellis cum ne merge. El a răspuns, la fel ca întotdeauna, fără să se uite măcar la mine. Am zâmbit și am dat din cap. Acesta devenise rolul meu. Soția care zâmbește și dă din cap. Mai târziu în acea săptămână m-am tuns. Nimic drastic, doar suficient pentru a-mi încadra fața și a mă simți proaspătă. Am venit acasă, am îmbrăcat o bluză nouă și am făcut caserola lui preferată la cină. Nu a observat, nu a spus un cuvânt, doar și-a servit o farfurie, a mâncat în tăcere și s-a dus în pivniță. Asta era altceva, pivnița. A început să petreacă mai mult timp acolo, spunea că organizează cutii vechi, dar nu am auzit prea multă mișcare. Doar sunetul ușii care se închidea, lumina care se aprindea și ore de tăcere. Uneori mă duceam la capătul scărilor și ascultam. Odată chiar am strigat, ai nevoie de ajutor? Nu a răspuns. Am stat acolo pentru ceea ce a părut o veșnicie înainte de a pleca în tăcere, rușinată chiar și pentru că am întrebat. Cu timpul am început să mă micșorez, nu fizic, ci emoțional. Am încetat să mai vorbesc atât de mult, am încetat să mai încerc să-i povestesc ziua mea, am încetat să mai planific surprize mici. Se simțea ca și cum aș locui cu o fantomă. Doar că fantomele nu lasă căni de cafea în chiuvetă. Nu umplu coșul de rufe cu șosete pe care încă le împăturești. Nu te sărută pe frunte din obișnuință, doar ca tu să realizezi că gestul nu mai are nicio greutate. Nu eram doar ignorată. Eram ștearsă, bucată cu bucată. Și totuși, mi-am spus, căsniciile trec prin faze. Nu a fost până când umilința a venit, publică și ascuțită, că am realizat că ceva mult mai profund dispăruse deja. Era cina de absolvire a facultății Brenney, la începutul lunii iunie 2005. Tocmai trecuse scena în toca și roba ei verde și argintie, strălucind de mândrie. Plânsesem, desigur. Ellis aplaudase politicos. Îmi amintesc că abia a făcut fotografii, a spus că a uitat să încarce aparatul, deși îi amintisem de 2 ori în seara precedentă. Planificasem o cină mică după aceea, doar familia și câțiva dintre prietenii și profesorii Brenney. O sărbătoare confortabilă la un bistro de lângă campus, genul de loc cu iluminat cald, meniuri scrise, de mână și șervețele de pânză, care păreau prea elegante pentru a fi șervețele. Purtam o bluză moale de culoarea crem, preferata Brenney, și i-am adus o brățară cu 4 frunze mici de argint, una pentru fiecare an pe care l-a trecut. Ellis a apărut târziu, nu cu mult, poate 10 minute, dar când a intrat părea grăbit. I-a dat Brenney o îmbrățișare laterală, a mormăit ceva despre trafic și s-a strecurat pe scaunul de lângă ea, fără să se uite măcar la mine. Am ignorat. Seara era pentru Brenna. Totuși, totul se simțea puțin ciudat, el se tot uita la ceas, aruncând priviri spre intrare de parcă aștepta să sosească altcineva. Am încercat să-l angajez în conversație. L-am întrebat despre o carte pe care o citea, despre un student pe care îl îndruma. A dat răspunsuri scurte, politicoase, dar distante. Tonul lui era tăios, ca și cum nu și-ar putea permite energia pentru propoziții complete. Apoi, la desert, s-a întâmplat. Unul dintre profesorii Brenney, Dr. Langston, un bărbat amabil cu o voce blândă și o pasiune pentru ecologie, s-a aplecat peste masă și l-a întrebat pe Ellis. Deci, cu ce se ocupă soția dumneavoastră? Se uita direct la mine. Înainte să pot deschide gura, Ellis a răspuns. Oh, ea e doar soția. A spus-o cu un chicotit, o mică ridicare din umeri, ca și cum ar fi fost inofensiv, ca și cum ar fi fost o glumă pe care toată lumea ar înțelege-o. Dar nimeni nu a râs, nici măcar Dr. Langston. Dr. Langston doar a clipit și a zâmbit crispat înainte de a schimba subiectul. Am simțit cum mi se urcă sângele la față. Nu știam ce să fac. M-am uitat la Brenna, care se uita încruntată la tatăl ei. S-a uitat la mine aproape cu scuze, ca și cum ar fi făcut ceva greșit. Gâtul mi s-a strâns. Am împins ușor farfuria cu desert, brusc mi s-a făcut greață, Ellis nu a observat restul serii. Conversații neclare zumzăiau în jurul meu, dar mă simțeam ca sub un clopot de sticlă,
zâmbind când trebuia, dând din cap, râzând la glume pe care nu le auzeam. Urechile îmi țiunau cu acele cuvinte. Doar soția. Tot reluam în minte. Tonul, ușurința, respingerea nonșalantă a vieții pe care i-o dădusem, a ceea ce eram. Nu eram o străină. Eram femeia care îi crescuse fiica, care îi menținuse casa, îi susținuse cariera, îl consolase când și-a pierdut părinții și editase fiecare scrisoare de intenție pe care o trimisese vreodată. Eram persoana care îl iubise cu mult înainte ca oricare dintre acești oameni să-i știe măcar numele. Și acum eram doar soția. Când a venit nota de plată, am întins mâna după ea. Mâinile îmi tremurau în timp ce scoteam portofelul din geantă. Alice nu s-a oferit să o împărțim. Doar s-a lăsat pe spate și a spus: "Te descurci tu, nu?" Ca și cum nu am fi fost căsătoriți de aproape un sfert de secol. Acesta a fost momentul în care ceva în mine s-a crăpat, curat și ireversibil. Nu erau banii. Nu erau nici măcar cuvintele. Era felul în care le-a spus, cu indiferență totală, ca și cum aș fi fost un accesoriu la seara lui, ca și cum aș fi putut fi oricine. În acea noapte am plâns în baia camerei noastre de hotel, presându-mi fața într-un prosop pentru a înăbuși sunetul. Nu a bătut la ușă, nu a întrebat dacă sunt bine. S-a dus la culcare. Am zăcut pe gresia rece timp de aproape o oră, ascultând zumzetul aerului condiționat și încercând să-mi amintesc ultima dată când m-am simțit partenera lui în loc de înlocuitoarea lui. Din acea noapte înainte, am încetat să mai încerc să dovedesc că contez pentru el, pentru că în acel moment am știut că nu contez. Nu pentru el. Și acea realizare a fost începutul plecării mele tăcute. Chiar înainte ca el să plece definitiv, după cina de absolvire a Brenei, ceva s-a schimbat între Alice și mine și nu s-a mai întors niciodată. Am încetat să-l mai întreb unde se duce serile, am încetat să-i mai amintesc de telefoanele noastre săptămânale cu Brena. Am încetat să mai fac cafea pentru doi. Nu a fost o ceartă. Nu au fost uși trântite, nici amenințări, nici ultimatumuri, doar tăcere. O destrămare tăcută, mutuală. Petreceam mai mult timp jos, în pivniță, mult mai mult decât înainte. Uneori ieșea prăfuit și distras, mormăind ceva despre reorganizarea cutiilor. Alteori nici nu-l auzeam că se întoarce sus. Am început să mă culc singură, în mod regulat, lăsând lumina de pe hol aprinsă, fără să știu dacă va veni vreodată la culcare. În cele din urmă, am încetat să mai aprind lumina. În primăvara aceea, am început să mă simt ca o musafiră în propria mea casă. Încă împărțeam același spațiu, dar treceam unul pe lângă celălalt ca niște străini la o stație de autobuz. Eu împătuream rufe în sufragerie și el pășea peste coșul de rufe fără să spună un cuvânt. Găteam cina și îi lăsam porția în cuptorul cu microunde. Uneori o mânca, alteori nu. Într-o după-amiază am venit acasă de la magazin și am găsit că Alice golise dulapul de pe hol. Nu tot, doar lucrurile mele. Haina mea de ploaie, mănușile mele de grădinărit, eșarfa pe care Brena mi-o tricotase de Crăciunul trecut, toate împăturite și stivuite ordonat într-o cutie de carton lângă ușă. Când l-am întrebat despre asta, a spus plat: aveam nevoie de mai mult spațiu. Nici o scuză, nici o explicație. Acesta a fost momentul în care am știut că sunt dată la o parte, bucată cu bucată, cameră cu cameră. Dar nu m-am certat. Nu am țipat. În schimb, am urcat scările, mi-am scos pantofii și am stat pe marginea patului nostru timp de aproape o oră, uitându-mă la spațiul unde obișnuiau să fie papucii lui. La începutul lunii iulie, mi-am făcut un bagaj mic și am condus la Brena pentru weekend. I-am spus lui Alice că am nevoie de o pauză, doar de timp să mă gândesc. Nu m-a întrebat unde mă duc. Nici măcar nu a ridicat privirea din cuvintele lui încrucișate. Tot ce a spus a fost în regulă. Brena nu a pus prea multe întrebări, nici ea, dar am putut vedea în ochii ei grija, durerea. A făcut patul de oaspeți fără un cuvânt, apoi s-a așezat lângă mine pe canapea cu o cană de ceai și o pătură. Ne-am uitat la reluări ale unor emisiuni vechi, niciunul dintre noi nu se uita cu adevărat. Cred că amândoi știam că
Nu mă voi întoarce la aceeași viață. Și totuși m-am întors acasă duminică seară. Am deschis ușa din față și am găsit luminile stinse, televizorul încă pornit și o farfurie cu mâncare neatinsă pe teșghea. Alice nu era acolo. Casa era atât de tăcută încât părea că uitase cum să respire. Am stat în bucătărie mult timp, așteptând ceva, un zgomot, un scârțâit de ușă, o voce. Dar nu a venit nimic. Apoi a venit dimineața care a spulberat în cele din urmă iluzia că aceasta mai era o căsnicie. Era o marți, 21 iunie. Îmi amintesc pentru că era solstițiul de vară, cea mai lungă zi a anului, deși a ajuns să se simtă ca cea mai întunecată. Alice a spus că se duce la magazin să ia lapte. Abia am ridicat privirea din mănușile mele de grădinărit, în timp ce dădeam din cap. A lăsat ușa întredeschisă în urma lui. Am terminat de tuns plantele de apartament, am șters teșgheaua și am așteptat sunetul mașinii care se întorcea. Nu s-a mai întors niciodată. Până seara, mă plimbam de colo-colo. Până la miezul nopții, i-am sunat pe telefon. Direct la mesageria vocală. Am lăsat un mesaj, apoi altul, apoi încă 5. Până dimineața, l-am declarat dispărut. Portofelul i-a fost găsit 2 zile mai târziu pe scaunul din fața al mașinii sale, parcată pe un drum de pământ la o oră spre nord. Cheile erau încă în contact. Nu existau semne de luptă, nici urme de pași, nici martori. Poliția a spus că arăta ca o sinucidere. S-ar putea să fi intrat în râu. Mi-au spus că uneori oamenii aleg locuri izolate pentru intimitate, dar nu a lăsat niciun bilet, nicio avertizare, niciun la revedere. Doar o periuță de dinți în baie, o pereche de pantofi lângă ușa din spate și un pat gol care avea să rămână așa ani de zile. Toată lumea a presupus că am terminat, că voi merge mai departe, voi vinde casa, voi reconstrui, mă voi vindeca, dar nu am făcut-o. Pentru că nu eram furioasă, nu eram nici măcar distrusă. Eram goală, sfărâmată în tăcere. Și asta era cumva mai rău. După ce Alice a dispărut, timpul a încetat să mai însemne ceva. Primele săptămâni au fost o ceață de întrebări, compasiune și mâncăruri aduse de alții. Oameni cu care nu mai vorbisem de ani de zile au trimis felicitări. Brenna a venit cu avionul și a stat o vreme. Vecinii mi-au tuns gazonul fără să-i rog. Doamnele de la biserică au adus plăcintă cu ton și cobbler de piersici, cu rugăciuni scrise de mână lipite pe capacele de folie. Dar în a doua lună, telefoanele s-au rărit. În a treia, oamenii au încetat să mai ceară vești. O să treci peste asta, spuneau ei. Sau mai rău. Poate e o binecuvântare deghizată. Nimeni nu spune asta cu voce tare unei văduve. Dar eu nu eram văduvă. Nu... Tehnic. Eram altceva, ceva mai greu de definit. O soție fără soț. O viață în pauză. O întrebare fără răspuns. Nu am avut o înmormântare. Nu imediat. Luni de zile am refuzat să cred că a plecat. Creierul meu continua să răsucească logica în noduri. Poate că a avut o cădere nervoasă. Poate că era într-un spital cu amnezie. Poate că a fugit și a regretat. De fiecare dată când suna telefonul, o mică parte din mine credea că va fi el, explicând, cerându-și scuze, venind acasă. Dar telefonul aducea doar facturi. Telemarketeri sau, mai rău, tăcere. În cele din urmă am cedat presiunii. Am ținut o comemorare. Fără trup, doar o fotografie înrămată a lui Alice, de la ultima noastră vacanță în Poconos, stând pe un ponton, făcând cu mâna, zâmbind ca și cum nimic nu ar fi fost în neregulă. Am stat lângă acea poză și am dat mâna cu oameni care mi-au spus cât de puternică sunt. Nu mi-amintesc nimic, am spus. Îmi amintesc doar greutatea rochiei mele negre și cum Brenna mi-a strâns mâna atât de tare încât mi-a lăsat semne în formă de semilună pe piele. După slujbă, m-am dus acasă și m-am târât în pat cu toate hainele încă pe mine. M-am uitat la ventilatorul de tavan și l-am ascultat cum făcea click, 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 în timp ce se învârtea, hipnotizându-mă, în nemișcare. Am încetat să mai răspund la ușă, am încetat să mai verific poșta, am încetat să mai merg la magazin. Frigiderul meu era plin de resturi stricate și iaurt expirat. Am supraviețuit cu biscuiți sărați,
Conserve de piersici și ceai? Negru. Uneori nu mâncam deloc. Am lăsat grădina în paragină. Buruienile au crescut sălbatic, târându-se peste poteca de piatră pe care o așezasem împreună cu ani în urmă. Le-am privit cum înghițeau florile una câte una de la fereastra bucătăriei, prea obosită să le opresc. Noaptea stăteam în scaunul lui de lângă șemineu, strângând unul dintre hanoracele lui vechi de parcă ar mai putea purta mirosul lui. Nu-l purta. Mirosea a praf și balsam de rufe. Totuși, îl țineam. Uneori vorbeam cu el, puneam întrebări, la care nimeni nu putea răspunde. De ce ai plecat? M-ai urât? Am ratat ceva? Casa gemea și se așeza în jurul meu de parcă ar avea propria ei durere de purtat. Cel mai rău dintre toate era pivnița. O evitam de parcă ar fi fost bântuită. Acea ușă a rămas închisă luni de zile. Îmi spuneam că este doar depozitare, doar dezordine, doar umbre, dar în adâncul sufletului nu puteam scutura sentimentul că ceva trăia acolo jos. Curând. Nu Alice, nu literalmente, ci versiunea lui pe care nu o puteam atinge niciodată. Răspunsurile, adevărul, absența lui umpleau acel spațiu ca o ceață. Singura dată când am coborât, nu am făcut decât 3 pași înainte de a mă întoarce. Aerul era prea greu, tăcerea prea zgomotoasă. Până la sosirea primei aniversări a dispariției sale, nu mai ieșisem din casă de săptămâni. Hainele îmi atârnau. Reflecția mea arăta ca a unei străine, palidă, obosită, mai bătrână, decât îmi aminteam că sunt. În acea noapte am stat la masa din bucătărie cu o singură lumânare aprinsă. Mi-am turnat un pahar de vin și am închinat pentru scaunul gol de vis-a-vis. La mulți ani, am șoptit. Vocea mi s-a frânt la al doilea cuvânt. Apoi am stins lumânarea și pentru o clipă m-am gândit să sting totul. De asemenea, nu am făcut-o. Nu pentru că eram puternică, ci pentru că eram prea amorțită pentru a mă mișca. Ajunsesem la fund și nu era foc sau haos sau țipete. Era tăcere. Era genul de tăcere pe care nu o poți umple cu muzică sau rugăciune sau mâncăruri aduse de alții. Era tăcerea de a ști că nu ai fost niciodată văzută cu adevărat și acum nu mai era nimeni care să te vadă. Nu știam atunci, dar ceva în mine începuse deja să se schimbe. Foarte încet, în tăcere, în acea groapă a tăcerii, o sămânță fusese plantată. Și ani mai târziu, avea să înflorească cu o singură linie într-o felicitare de ziua de naștere care avea să schimbe totul. Felicitarea a sosit în dimineața celei de-a 64-a aniversări, strecurată pe sub ușă ca un secret pe care nimeni nu voia să-l livreze personal. Până atunci, viața își reluase cursul. Nu viața pe care o avusesem odată, ci o versiune mai liniștită. Îmi petreceam zilele grădinărind, citind, evitând camerele care încă răsunau de fantoma lui Alice. Nu mai așteptam mare lucru de la zilele de naștere, doar un telefon de la Brenna, poate o felie de tort, dacă îmi aminteam să cocunul. În acea dimineață eram în bucătărie făcând ceai când am văzut plicul pe jos. Fără timbru, fără adresă. Doar numele meu, Marla, scris cu o caligrafie pe care nu o mai văzusem de 20 de ani. Am rămas încremenită, uitându-mă la el atât de mult timp încât ceainicul a început să șuiere în spatele meu. Fluieratul m-a zdruncinat, dar ochii mi-au rămas ațintiți asupra plicului. Degetele îmi tremurau în timp ce îl ridicam, deschizându-l încet de parcă ar putea exploda. Înăuntru era o felicitare de ziua de naștere. Generic, pastel, ieftin, dar cuvintele din interior mi-au făcut genunchii să cedeze. La mulți ani, Marla, nu am plecat niciodată. Uită-te în pivniță. Am scăpat felicitarea. Nu pentru că mi-era frică, nu chiar, ci pentru că simțeam că camera se înclinase, ca și cum gravitația s-ar fi schimbat fără avertisment. Petrecusem 2 decenii crezând că Alice era mort. 20 de ani imaginându-mi ultimele lui clipe vizualizând un râu, un corp pierdut în curent și timp. 20 de ani construind o încheiere din tăcere. Și acum asta. Scrisul de mână era inconfundabil. Întotdeauna își scria M-urile majuscule cu o curbă dramatică și își făcea E-urile minuscule ca niște treiuri mici, întoarse. Obișnuiam să-l tachinez în legătură cu asta când semna felicitările de Crăciun. Iată-l din nou, fiecare
literă perfectă, fiecare curbă o acuzație. M-am agățat de marginea teșghelei, încercând să-mi stăpânesc respirația. M-am gândit la fiecare explicație rațională. O glumă proastă sau un fals. Poate Brenna încercând să mă împingă spre o încheiere cu vreo intervenție elaborată, dar nimeni altcineva nu cunoștea scrisul de mână al lui Ellis ca mine și nimeni altcineva nu știa adevărul despre ceea ce nu am găsit niciodată în acea pivniță. Evisasem acel spațiu de ani de zile. Nu mă puteam aduce să-i sortez cuțiile, nu puteam suporta amintirile înghesuite între albume foto prăfuite și casete VHS crăpate. Pivnița era un cimitir și o lăsasem să rămână așa, dar acum mă chema. Am luat lanterna și mi-am forțat picioarele spre ușa pivniței. Clanța se simțea rece, neobișnuită. Am apăsat pe întrerupătorul de la capătul scărilor, dar becul de deasupra se arsese de mult. Treptele gemeau sub greutatea mea. Când am ajuns jos, aerul era stătut și nemișcat. Raza lanternei mele a alunecat peste mobilă veche, acoperită cu cearșafuri îngălbenite, cutii stivuite etichetate Crăciun și școala Brenei. Nimic nu se mișcase de ani de zile, cu excepția acolo. În colțul îndepărtat al camerei, lângă centrală, era o porțiune de perete care arăta puțin diferit, un pic mai curată, puțin prea netedă. M-am apropiat încet, inima bătându-mi în gât. Lanterna a pâlpâit. Am lovit-o, am mormăit-o în jurătură, apoi am îndreptat-o din nou spre perete. Am întins mâna și mi-am trecut degetele de-a lungul lambriului și am simțit îmbinarea, o crăpătură subțire, abia vizibilă. Am împins. La început nu s-a întâmplat nimic. Apoi, cu un pocnet ușor, panoul a cedat. O ușă ascunsă. Respirația mi s-a tăiat. În spatele ei era o cavitate îngustă, nu suficient de mare pentru a fi o cameră, dar suficient de adâncă pentru a ține ceva. Am scos o cutie prăfuită. Era mai grea decât părea. Înăuntru erau dosare, scrisori, fotografii și niciuna dintre ele nu era a mea. Erau fotografii cu Ellis, cu oameni necunoscuți. O femeie pe care nu o recunoșteam zâmbind lângă el într-un parc, sărutându-i obrazul la o cafenea pe plajă. Copii de asemenea, un băiat și o fată. Păreau să aibă cam 8-10 ani. Erau scrisori semnate Jonathan E. Numele lui de mijloc era Edward. Permise de conducere cu fața lui, dar cu un nume diferit. Chitanțe de la locuri unde nu-mi spusese niciodată că a fost. Bilete de avion. O cheie de la un depozit. M-am așezat greu pe betonul rece, cutia tremurându-mi în poală. Nu murise. Nu dispăruse. Începuse o nouă viață fără mine. Durerea pe care credeam că am îngropat-o a revenit cu o nouă față. Trădare. Lacrimile mele ardeau de data asta, nu de tristețe, ci de furie, de rușine. De la realizarea goală că am jelit un bărbat care pur și simplu a plecat și a continuat să meargă. Timp de 20 de ani trăisem în ruinele unei povești care nici măcar nu era adevărată. Și acum, stând acolo în umbră, cu dovezi în poală și tăcere în jurul meu, un lucru a devenit brusc clar. Ellis nu dispăruse. Se ascunsese. Și în sfârșit aveam să aflu de ce. Cutia a stat pe masa mea din sufragerie timp de 3 zile. Nu am mai atins-o imediat. Nu puteam. De fiecare dată când treceam pe lângă ea, simțeam că pulsează, ca și cum adevărul dinăuntru ar respira, ar aștepta. Nu eram pregătită să o deschid din nou, dar nici nu o puteam pune deoparte. A rămas acolo ca o rană pe care nu o puteam bandaja, o rană care refuza să se închidă. În prima noapte după ce am găsit-o, nu am dormit. Am stat trează cu lumina din dormitor aprinsă, corpul meu ghemuit spre partea goală a patului. Mă tot așteptam să simt furie. Ascuțită, zgomotoasă, o furie mistuitoare. Dar nu a venit. Ceea ce am simțit în schimb a fost durere, mai profundă decât credeam posibil. Nu durere pentru Ellis, numai, ci pentru versiunea mea care îl iubise. Femeia care așteptase, se rugase, jelise. Femeia care își pusese la îndoială valoarea în fiecare zi, timp de 20 de ani, întrebându-se dacă a făcut ceva greșit. Fusesem loială unei fantome și, mai rău, unei minciuni. Și acum,
Stând cu acea cutie de dovezi, vraja s-a rupt în sfârșit. Ceva în mine s-a schimbat. Nu ca un fulger, mai mult ca un cutremur lent. A fost liniștit, dar a fost permanent. În dimineața următoare m-am trezit și nu am plâns. M-am îmbrăcat. Nu în trainingul meu obișnuit, ci într-o pereche de blugi și o cămașă proaspătă pe care nu o mai purtasem de ani de zile. M-am uitat în oglindă și abia am recunoscut femeia care se uită înapoi la mine. Părea obosită, dar era ceva altceva sub suprafață. O statornicie pe care nu o mai văzusem de decenii. Mi-am turnat o ceașcă de cafea, m-am așezat la masă și în sfârșit am deschis din nou cutia. De data asta nu am tresărit. Am studiat fiecare document. Scrisori de la un cont bancar despre care nu știam că există. Un contract de închiriere din Minnesota semnat cu un nume care nu era tocmai al lui. J.E. Garrison. Poze de la petreceri de ziua de naștere cu copii care semănau prea mult cu Alice pentru a nega. O fotografie mi-a tăiat răsuflarea. El ținând în brațe un copil mic, zâmbind. Copilul avea bărbia lui. Nu fusesem doar ștearsă, fusesem înlocuită. Dar în loc să las asta să mă golească din nou, am simțit o calmă ciudată cuprinzându-mă, pentru că acum știam că nu eu am eșuat. El nu fusese distrus. El nu dispăruse în neant, nu căzuse pradă depresiei sau tragediei. El alesese să plece, alesese o altă viață, alesese să mă lase să cred că e mort decât să-mi ofere demnitatea unui la revedere. Și acea alegere nu mai avea putere asupra mea. Am început să văd lucrurile diferit, nu doar despre el, ci și despre mine. Petrecusem 2 decenii stingându-mi propria lumină, convinsă că l-am alungat cumva. Devenisem mică, tăcută, precaută. Îmi construisem o viață din tăcere, pășind cu grijă prin fiecare zi de parcă s-ar putea crăpa sub mine. Dar acum am realizat că nu eu eram cea care avea nevoie de reparații. Alice fusese laș, necinstit, slab, iar eu eram încă aici. Eram încă în picioare. Acea realizare a venit cu o forță neașteptată. M-am ridicat de la masă, m-am dus la dulapul de pe hol și am luat cutia cu lucruri pe care el le împachetase cu toți acei ani în urmă. Haina mea veche de ploaie, eșarfa pe care Brena mi-o tricotase, mănușile despre care el spusese odată că mă fac să arăt ca cineva dintr-un roman. Le-am despachetat. Am agățat haina în cuiul de la ușă. Mi-am înfășurat eșarfa în jurul gâtului și am ieșit la plimbare. Aerul de afară se simțea diferit, mai ascuțit, ca și cum m-ar fi așteptat. Am trecut pe lângă gardurile, vii pe care nu le mai tunsesem de ani de zile, pe lângă cutia poștală pe care o neglijsem, pe lângă vecinii pe care îi evitasem. Am dat din cap soților Anderson de vis-a-vis. S-au uitat o secundă surprinși, apoi mi-au făcut cu mâna. Am continuat să merg pe stradă, pe după colț, spre mica cafenea pe care Alice și cu mine obișnuiam să o vizităm în fiecare sâmbătă. Nu am intrat, nu încă, dar am stat afară și m-am uitat la reflecția din fereastră. Și pentru prima dată în ani de zile, am văzut o femeie revenind la viață. Nu datorită lui Alice, ci în ciuda lui. Nu am spus nimănui ce am găsit. Nici Brenei, nici vecinilor, nici măcar femeilor de la cercul de quilting la care începusem recent să particip din nou. Din exterior, eram încă văduva tăcută cu o rutină previzibilă. Ceaiul la 7, grădinăritul la 10, cumpărături, în fiecare joi. Dar în interior ceva se trezise și nu aveam de gând să-l adorm la loc. Am început să mă pregătesc în tăcere. Nu din răzbunare, nici măcar din amărăciune. Nu mă interesa o confruntare dramatică sau să-i dau foc vieții. Ceea ce voiam era adevăr și control. Petrecusem 20 de ani plutind într-o ceață pe care altcineva mi-o lăsase. Acum construiam o cale înapoi pe pământ solid, pas cu pas, în tăcere. Mai întâi am făcut copii. Fiecare fotografie, fiecare document, fiecare bucată din viața ascunsă a lui Alice pe care o găsisem în pivniță a fost scanată și salvată pe un stick USB. Am etichetat dosarul reparații, casă, în caz că cineva ar arunca vreodată o privire la computerul meu. Apoi am printat un al doilea set și l-am depozitat într-un sertar încuiat din camera de oaspeți, cea care nu-i plăcea lui Alice,
cea cu podeaua care scârțâia și cu vedere la alee. Apoi am angajat un detectiv particular. Nu unul din ăia de la TV, în trenci și ochelari de soare, ci o femeie tăcută și ageră pe nume Denis, care opera dintr-un birou modest din centrul orașului. Nu a pus întrebări inutile, doar a dat din cap în timp ce îi înmânam dosarul cu acte de identitate false, extrase de cont și contracte de închiriere, și am spus: cred că soțul meu este în viață. Aș dori să știu unde este și ce nume folosește. Singurul ei răspuns: veți avea informațiile în 10 zile. În acea noapte am dormit mai profund decât dormisem de ani de zile. În zilele care au urmat, am făcut schimbări subtile. M-am întâlnit cu un avocat, i-am spus că revizuiesc documente vechi, pentru orice eventualitate. Am vorbit despre testamente, drepturi de proprietate și implicațiile foarte specifice ale unui soț care își înscenează moartea. Nu am pronunțat numele lui Alice, dar am văzut licărirea din ochii avocatului când am sugerat o fraudă pe termen lung. Mi-a dat un număr pentru un coleg specializat în dreptul familiei și a spus: când veți fi pregătită, sunați-o. Am dat din cap. Acasă am curățat pivnița. Adică am curățat-o cu adevărat. Am organizat cutii, am donat ce nu aveam nevoie și am pus hainele vechi ale lui Alice în saci de gunoi fără să clipesc. Am găsit mai multe indicii pe parcurs. Extrase de cont îndesate în cărți vechi, o notă mâzgălită pe un șervețel într-o limbă pe care nu o înțelegeam. Am păstrat totul, l-am catalogat, l-am arhivat ca dovezi într-un caz pe care îl construiam. În tăcere, metodic, fără un cuvânt. Am început să scriu din nou. Nu povești, nu încă, ci gânduri, amintiri, mici bucăți de adevăr pe care nu-mi permisesem să le rostesc. Am umplut 3 jurnale într-o lună. Unele intrări aveau doar un paragraf. Altele erau 10 pagini de emoție brută. Nu m-am abținut. Te-am așteptat. M-ai făcut să-mi pun la îndoială valoarea. Nu mă vei defini. Pe ultima am scris-o de 2 ori. Și pe măsură ce scriam, mă schimbam. Am început să mă îmbrac, din nou cu un scop. Nu pentru altcineva, ci pentru mine. Am cumpărat flori proaspete pentru masa din sufragerie. În fiecare săptămână găteam mese complete, chiar dacă le mâncam singură. Am deschis draperiile mai larg. Am lăsat soarele să intre din nou. Casa nu se mai simțea bântuită. Amintirile lui Alice încă trăiau acolo, desigur, dar nu mai stăpâneau spațiul. Am umblat pe holuri ca cineva care își revendică ceea ce fusese întotdeauna al ei. Chiar și Brena a observat. Într-una dintre convorbirile noastre săptămânale, a spus: par mai ușurată. Am zâmbit. Poate că sunt. Nu a insistat. Nu a făcut-o niciodată. Dar am putut auzi ușurarea din vocea ei. 10 zile mai târziu a sunat Denis. Avea o adresă, un nume și o fotografie. Alice, care acum se numea Jonathan Garrison, locuia într-o casă colonială cu 2 etaje în Minneapolis, cu o nouă soție, 2 copii și un labrador negru pe nume Tank, zâmbind în curtea din față, de parcă nu ar fi dispărut dintr-o altă viață fără urmă. Nu am simțit furie. Nici măcar nu am simțit șoc. M-am simțit pregătită nu să-l distrug, ci să stau în adevărul pe care îl descoperisem cu atâta răbdare, atât de tăcut. Și asta, am realizat, era propria sa formă de putere. Pentru că în timp ce Alice își construise o viață pe minciuni, eu o trăiam în sfârșit pe a mea, pas cu pas, în tăcere, la lumină. Puterea nu sosește întotdeauna ca un tunet. Uneori se strecoară ca lumina dimineții, lentă, constantă, imposibil de ignorat odată ce e acolo. După ce Denis mi-a dat fotografia lui Alice, sau Jonathan, acum stând în noua lui curte cu o familie pe care nu o cunoscusem niciodată, am stat mult timp în tăcere. M-am uitat la fața lui. Aceiași ochi obosiți, același zâmbet strâmb. Era mai în vârstă, puțin mai gras, puțin mai cărunt, dar era incontestabil el. Ceea ce m-a frapat nu a fost că a mers mai departe, ci cât de normal arăta. Ca și cum nu ar fi spulberat niciodată viața cuiva. Ca și cum nu ar fi condus niciodată până la marginea unui râu și nu și-ar fi abandonat trecutul fără un singur cuvânt de încheiere. Nu am sunat pe nimeni. Nu am țipat,
Nu am plâns. Nu am aruncat cu lucruri. Pur și simplu am strecurat fotografia într-un dosar și m-am ridicat mai dreaptă decât fusesem de ani de zile. Ceva se schimbase. Și de data asta nu era în mine, era în el. Doar că el nu știa încă. Timp de 2 decenii, Ellis fusese cel care ținea stiloul poveștii căsniciei noastre. El a ales sfârșitul. El a închis ușa. El m-a scos din poveste, dar acum țineam adevărul în mâinile mele. Documentat, verificat, incontestabil. Și știam ceva ce el nu știa. Nu mai era de neatins. Nu trebuia să țip pentru a-mi revendica demnitatea. Nu trebuia să-i distrug viața pentru a o repara pe a mea. Tot ce aveam nevoie era claritate. Și acum o aveam. Am început să fac pași mici, deliberați. Mi-am actualizat testamentul, eliminându-i numele și orice referire la rudele apropiate. Am redactat o declarație formală de abandon, legalizată și depusă. Avocata m-a ajutat să încep procedurile pentru a-l declara legal în viață. Nu pentru că voiam ceva de la el, ci pentru că voiam totul înapoi. Tot ce mă lăsase încurcată în confuzie, în limbo, în ceața legală a unui soț dispărut care se agățase de mine ani de zile. El credea că încă stau în acea ceață, dar nu stăteam. Eram pe un teren solid, iar terenul de sub el era pe cale să devină șubred. Între timp, mi-am văzut de zilele mele ca de obicei. Am copt brioșe pentru târgul de prăjituri de la biserică. Am ajutat-o pe Brena să aleagă cadouri pentru petrecerea de bebeluși a celei mai bune prietene a ei. Am zâmbit casieriței la piață. Nimeni nu bănuia că ceva se schimbase. Dar totul se schimbase. Într-o după-amiază am vizitat banca unde obișnuiam să avem un cont comun. Am prezentat cu calm documentația care arăta că era în viață, dovezi ale identității sale false, faptul că nu divorțase niciodată legal de mine. Bancherul a părut uluit, dar profesionist. Mi-a mulțumit pentru dosare și mi-a spus că vor transmite cazul departamentului lor de fraudă. Am ieșit simțindu-mă mai înaltă, nu victorioasă, ci doar sigură. Nu aveam nevoie de răzbunare. Ceea ce voiam era adevăr. Să trăiesc acolo unde minciunile prinseseră rădăcini. Lovitura de grație a venit prin Brena, deși ea nu știa. A sunat într-o seară și a spus: "Nu o să crezi, mamă. Am primit un e-mail de la cineva pe nume John Garrison. A spus că l-a cunoscut pe tata." Am înghețat. "A mai spus ceva?" Am întrebat calm. Doar că a dat peste numele meu și a vrut să vadă ce mai fac. Ciudat, nu? Am rugat-o să-mi trimită e-mailul și când l-am citit, tonul, limbajul, căldura stângace, am știut exact cine îl scrisese. Ellis. Încerca să se întoarcă. Poate curiozitatea îl învinsese. Poate vinovăția. Sau poate simțise ceva în aer, un tremur în fundația vieții secrete pe care și-o construise. Nu i-am spus Brenei adevărul. Nu încă. În schimb, i-am trimis o scrisoare. Fără adresă de retur. Doar un mesaj dactilografiat, strecurat într-un plic alb simplu. Am găsit cutia. Știu totul. Nu o mai contacta pe Brena. Poate m-ai părăsit tu, dar în sfârșit te-am părăsit eu. Fără amenințări, fără rugăminți, doar claritate. Mi l-am imaginat deschizând-o. Panica, recunoașterea faptului că femeia pe care o ștersese odată stătea acum în afara razei tăcerii sale. Și pentru prima dată, el ar fi fost cel care se întreba ce urmează. Echilibrul se schimbase. Nu cu o bubuitură, ci cu un adevăr care nu mai putea fi îngropat. Nu furia m-a adus pe acea bancă din parc. Nu răzbunarea sau ranchiuna, sau măcar curiozitatea. A fost încheierea. Un cuvânt pe care obișnuiam să-l iau în derâdere, dar pe care acum îl înțelegeam cu o claritate sacră. Nu voiam să țip la Ellis. Nu voiam să-l pălmuiesc sau să cer o explicație pe care știam că nu mi-o poate da niciodată. Voiam doar să mă vadă. Pe mine, cea adevărată. Femeia pe care a încercat să o șteargă. După ce am trimis scrisoarea, am găsit cutia. Știu totul. A așteptat 6 zile înainte de a mă contacta. Un e-mail simplu. Fără subiect, doar 3 rânduri de text. Te rog,
Lasă-mă să-ți explic. Nu am vrut niciodată să te rănesc. Putem să ne întâlnim? M-am uitat mult timp la ecran. Apoi am tastat înapoi. O oră. Parcul Valley Creek. Sâmbătă la prânz. Nimic mai mult. Am ales locația cu grijă. Nu casa noastră, nu un loc cu amintiri comune. Am ales un loc neutru, deschis și public, dar suficient de liniștit pentru ca adevărul să se așeze. Parcul era la jumătatea distanței dintre locul unde locuiam eu și unde Denis spusese că locuiește el. Acum mă îndoiam că îi va spune noii sale soții că se întâlnește cu mine. Era în regulă. Nu eram acolo să deranjez. Eram acolo să termin. Am ajuns devreme. Copacii erau goi, ramurile aspre pe fundalul unui cer gri de primăvară. O briză purta mirosul de frunze umede și fum de lemn îndepărtat. M-am așezat la capătul îndepărtat al băncii, lângă pârâu, unde poteca se curba suficient de mult încât să pot vedea oamenii venind fără a fi văzută prima. Și apoi a apărut. Alice, sau Jonathan, cum se numea acum. Mergea încet, ca cineva care se apropie de o scenă a crimei. Părea mai în vârstă decât în fotografie, mai slab. Părul îi albise aproape complet. Purta o jachetă albastră și ținea în mână o bucată de hârtie împăturită. Probabil ceva repetat, ceva exersat. M-a zărit și a înghețat. Nu m-am mișcat. După o clipă, a venit și s-a așezat. Nu prea aproape. Era un spațiu între noi, genul care odinioară era umplut cu căldură. Acum era rece, dens de tot ce era nespus. A deschis gura, a închis-o. Nu l-am ajutat. În cele din urmă a vorbit. Nu știu cum să încep. M-am întors să-l privesc pe deplin pentru prima dată. Ochii lui erau la fel de blânzi, lași. Nu ai putea spune nimic care să anuleze ce ai făcut, am spus încet. Dar continuă. Încearcă. A înghițit în sec. Eu mă înecam atunci. Simțeam că nu contez, că pur și simplu urmez niște mișcări. Fiecare zi se simțea la fel. Nu știam cum să-ți spun. Și apoi am cunoscut pe cineva. Nu a fost planificat. Pur și simplu s-a întâmplat. Și m-am gândit că dacă aș rămâne, aș ajunge să te detest, să te rănesc mai rău. M-ai rănit mai rău, am replicat, cu vocea fermă. M-ai lăsat să cred că ești mort. M-ai privit cum îngrop un sicriu gol. Ai privit-o pe fiica noastră cum plânge după un om care nici măcar nu a avut curajul să-și ia la revedere. A tresărit. Am crezut că ar fi mai blând. Nu, am spus tăios. Nu te preface că asta a fost milă. A fost egoism deghizat într-un act de dispariție. S-a uitat la pârâu, rușinat. Nu o voi mai contacta pe Brenna, a spus el. Promit. Doar m-am gândit că poate, după toți acești ani. Nu sunt aici să ne împăcăm, Alice. S-a uitat din nou la mine, cu adevărat. Sunt aici pentru că vreau să vezi ce ai încercat să îngropi. M-am aplecat ușor, nu cu furie, ci cu gravitate. Am trăit cu fantoma ta timp de 20 de ani. Am pus la îndoială totul. Cine eram? Ce am făcut greșit? Dacă am imaginat totul. Am ținut o înmormântare pentru un om care a ales să dispară în loc să fie sincer. Dar am încetat să jelesc. Am încetat să mă mai întreb. Nu sunt soția ta. Nu sunt victima ta. Sunt eu. Și am venit aici ca să știi că mi-amintesc totul și că nu mi-e teamă. Alice nu a spus nimic. Mâinile îi tremurau ușor în poală. Vântul agita frunzele în jurul picioarelor noastre. Asta e tot? Am întrebat după o clipă. A dat din cap încet. Da. M-am ridicat, mi-am aranjat eșarfa, m-am uitat în jos la bărbatul care fusese cândva lumea mea și care acum părea atât de dureros de mic. Te iert, am spus. Dar nu voi uita niciodată. Apoi am plecat. Nu repede, nu dramatic, ci cu scop. Și nu m-am uitat înapoi. Nu mă așteptam la nimic mai mult de la Alice după acea conversație finală din parc. Spusesem ce venisem să spun. Îl privisem în ochi și plecasem fără nicio urmă de regret. Credeam că acela a fost sfârșitul, încheierea. Dar soarta, așa cum face adesea, mai avea o ultimă întorsătură pregătită. Nu zgomotoasă sau cinematografică,
ci poetică și suficient de ascuțită pentru a avea gust de justiție. 2 săptămâni mai târziu, am primit un telefon de la avocata mea, Judith. O femeie cu părul blond platinat și o voce ca de sticlă. Vorbea cu precizie, fără umplutură, fără să te țină de mână. Exact genul de persoană pe care o vrei când încerci să descurci 20 de ani de tăcere și acte. Marla, a spus ea, trebuie să veniți. Am primit documente legate de a doua căsătorie a domnului Granger. Sau, cum ar trebui să spun acum, căsătorie nelegitimă. Am stat în biroul ei mai târziu în acea săptămână, același dosar de manilă odihnindu-se între noi, pe care îl dădusem cu luni în urmă, acum îngrășat cu constatări legale și semnături. Nu a depus niciodată cerere de divorț, a spus ea, răsfoind paginile. În ochii statului, sunteți încă soția lui legală. M-am uitat la ea. Deci a comis bigamie? Da. Și nu numai atât. A deschis mai multe conturi financiare comune sub o identitate falsă, în timp ce era încă legal căsătorit cu dumneavoastră. Ceea ce ar putea fi considerat fraudă fiscală, denaturare a identității, posibil chiar fraudă în asigurări, în funcție de ce pretenții au fost făcute sub numele morții sale. Primul meu instinct a fost neîncrederea. După toată durerea, tăcerea, abandonul, el fusese cel care încălca legea tot timpul. Doriți să depuneți plângere? A întrebat Judith. Am făcut o pauză. Gândul la drame de tribunal, la târârea celei de-a doua familie a lui prin noroi, îmi făcea stomacul să se strângă. Nu voiam să pedepsesc oameni nevinovați. Nu voiam să devin monstrul de care se temea suficient de mult încât să-și însceneze propria dispariție. Nu, am spus, nu vreau un proces. Vreau o declarație. Și vreau ca el să piardă dreptul de a continua să trăiască această minciună. A dat din cap. Atunci putem depune o petiție civilă. Ați fi în dreptul dumneavoastră să anulați a doua căsătorie, să revendicați proprietăți și să depuneți o înregistrare formală care invalidează orice pretenții legale pe care le-a făcut sub pretexte false. 2 săptămâni mai târziu, Alice, sau mai degrabă Jonathan, a primit o notificare oficială. Petiția i-a anulat statutul legal al celei de-a doua căsătorii. Conturile sale bancare au fost semnalate pentru revizuire. Numele său a intrat într-un registru de fraudă. În tăcere, cu grijă, fără fast. Viața pe care și-a construit-o, pe oasele durerii mele a început să se destrame. Dar asta nu a fost partea care s-a simțit ca justiție. Aceea a venit în ziua în care am primit o scrisoare prin poștă. Nu de la Alice, de la ea. Mara Garrison, femeia cu care se căsătorise, sub pretexte false. Femeia care timp de aproape 20 de ani trăise viața pe care credeam că am pierdut-o. Scrisoarea era scrisă de mână, precaută, respectuoasă. Începea așa. Nu vă cunosc, dar vă datorez scuze. Ea a explicat cum Alice i-a mărturisit totul după ce a primit notificarea legală. Fusese devastată, nu doar de minciună, ci și de deceniile de trădare, de modul în care dispăruse dintr-o viață întreagă și lăsase o altă femeie să poarte povara absenței sale. A spus că a găsit dosarele pe care le ținea ascunse, notele pe care le descoperisem eu. Ani mai târziu, îl confruntase și el admisese în cele din urmă adevărul complet. Ea a scris: M-am căsătorit cu un bărbat pe care nu-l cunoșteam, cu adevărat, iar dumneavoastră ați trăit o viață întrebându-vă unde s-a dus. Îmi pare rău pentru partea mea în asta, chiar dacă a fost fără să știu. Vreau să știți că a plecat acum. L-am rugat să plece. Copiii și cu mine vom reconstrui la fel cum ați făcut și dumneavoastră. Sper că într-o zi povestea. Dumneavoastră vă va aduce pace. Am citit scrisoarea de 3 ori. De fiecare dată greutatea din piept mi se ridica puțin mai mult. Pierduse totul. Nu pentru că am cerut eu, ci pentru că minciunile nu rămân îngropate, chiar și atunci când sunt ascunse în spatele unor nume noi, zâmbete noi, coduri poștale noi. Nu am mai vorbit niciodată cu el. Nu a fost nevoie. Fusese expus nu cu violență, nu cu scandal, ci cu un adevăr tăcut, incontestabil. Aceea a fost justiția de care nu știam că am nevoie. Pentru că puterea reală nu stătea în ceea ce i-am luat.
Stătea în ceea ce am revendicat pentru mine. Era o miercuri, ploioasă când a sunat Brena. Eram în bucătărie ștergând teșghelele după ce am copt o tavă de fursecuri cu lămâie, genul pe care Alice îl iubea, dar pentru care nu mi mulțumea niciodată. În zilele noastre le coc pentru mine, nu mai încerc să mulțumesc o fantomă. Telefonul mi-a vibrat. Numele Brenei a luminat ecranul. Hei, dragă, am spus, ducându-l la ureche. Vocea ei era neobișnuit de blândă. Bună, mamă, ești ocupată? Tocmai am terminat de copt, am răspuns, simțind ceva în tonul ei. Ce se întâmplă? A ezitat o secundă, apoi a spus. Am primit o scrisoare de la tata. Timpul nu s-a oprit, nu cu adevărat, dar ceva în mine s-a oprit. Am închis robinetul chiuvetei, mi-am șters mâinile pe un prosop și m-am așezat la masa din bucătărie. O scrisoare? Am întrebat blând. Da, doar câteva pagini, scrisă de mână, fără adresă. De retour. A spus că mi-a urmărit viața de la distanță și că speră ca într-o zi să-l iert. A spus că nu a încetat niciodată să mă iubească. Am închis ochii. Faptul că a avut îndrăzneala să mă contacteze după tot ce s-a întâmplat nu m-a surprins. Dar tot m-a durut. Ce părere ai? Am întrebat cu grijă. A oftat. Nu am răspuns. Nu cred că o voi face. Sincer. Sunt doar confuză. Vrea iertare, dar nu o relație. Spune că îi pare rău, dar nu explică niciodată cu adevărat de ce a plecat. Sună cam așa, am spus încet. A fost tăcere la telefon. Apoi a spus ceva la care nu mă așteptam. Ai crezut vreodată că se va întoarce? M-am gândit la asta. Nu în termen de speranță. Aceea murise cu mult timp în urmă, ci în termen de așteptare. Dacă am crezut vreodată cu adevărat că Alice va apărea într-o zi, va bate la ușă și va spune că a făcut o greșeală. Obișnuiam, am recunoscut. Pentru mult timp. Obișnuiam să-mi imaginez soneria sunând, el stând acolo cu lacrimi și scuze, și o poveste despre cum și-a pierdut mințile sau a avut nevoie să o ia de la capăt. Am scris conversații întregi, în mintea mea care nu s-au întâmplat niciodată. Apoi am realizat că de fapt nu voiam să se întoarcă. De ce nu? A întrebat ea. Pentru că în sfârșit începusem să-mi placă femeia care deveneam fără el. Brena a fost din nou tăcută. Puteam auzi greutatea acelei declarații așezându-se peste ea. M-am întrebat mereu ce nu-mi spui, a spus ea. Când eram mai tânără, credeam că poate era prea dureros pentru tine să vorbești despre asta. Dar cred că înțeleg acum. Mă protejai de adevărul urât. Am dat din cap. Chiar dacă nu mă putea vedea. Nu voiam să porți absența lui ca pe o povară. Voiam să-ți trăiești viața liber, nu urmărind o umbră sau detestându-l. El și-a făcut alegerea. Nu voiam să-ți fure și bucuria ta. Vocea i s-a frânt puțin. Nu ai spus niciodată nimic rău despre el. Știu. Dar asta nu înseamnă că am avut gânduri bune. A râs pe jumătate. Ești mai puternică decât am realizat vreodată, mamă. Nu, am spus. Pur și simplu nu mai mi-e teamă de adevăr. Am mai vorbit încă o oră. Nu despre Alice, ci despre munca ei, câinele ei, ultima ei dramă de la clubul de carte, doar mamă și fiică, confortabile și întregi. După ce am închis, am ieșit în grădină. Ploaia se oprise, lăsând totul strălucitor și nou. Am mers încet printre rândurile de lavandă și rozmarin, inspirând pământul umed. Nu, aveam nevoie ca Brena să aleagă o parte. Nu aveam nevoie ca ea să-și urască tatăl sau măcar să-l confrunte. Ceea ce conta era că mă vedea acum nu ca pe cineva fragil sau tragic, ci ca pe cineva care a trecut prin foc și a ieșit curată de cealaltă parte. Mai târziu în acea seară am aprins o lumânare în sufragerie, am turnat un pahar de vin și am citit o scrisoare pe care o scrisesem, dar nu o trimisesem niciodată. Era pentru Alice. O scrisesem cu luni în urmă, după ce găsisem cutia, se termina cu "Unul a dispărut". Dar eu nu. Și era adevărat, el dispăruse din viețile noastre, dar eu rămăsesem. Crescusem. Și acum, în sfârșit, fiica mea mă vedea nu ca pe cineva care a fost părăsit, ci ca pe cineva care s-a ridicat.
Trecuse un an de când felicitarea de ziua de naștere alunecase pe sub ușa mea, schimbând totul. Anotimpurile veniseră și trecuseră, fiecare dezvăluind un alt strat al persoanei care fusesem. Și acum, stând din nou la capătul scărilor, de la pivniță, nu mai simțeam frică. Am aprins lumina. A pâlpâit odată înainte de a prinde viață. Nu mai coborâsem aici prea des de când găsisem cutia ascunsă, doar când aveam nevoie de ceva de la depozitare sau pentru a curăța ultimele rămășițe ale dispariției atent regizate a lui Alice. Dar seara asta se simțea diferit. Nu, era o treabă. Era o încheiere. Am coborât încet, cu pași siguri. Spațiul era curat acum, curățat de pânze de păianjen și dezordine. Mirosul de mucegai dispăruse, înlocuit de săculeți de lavandă și vopsea proaspătă. Reamenajasem colțul îndepărtat, cel cu peretele fals, într-un mic colț de lectură. Un fotoliu vechi, o lampă, un covor țesut. Nimic elaborat, dar era al meu. M-am așezat în fotoliu și m-am uitat în jur. Degetele mi s-au strâns în jurul unei căni de ceai de mentă. O ploaie blândă bătea în fereastra mică de lângă tavan, aceeași fereastră la care evitam să mă uit, de teamă că ar putea reflecta fața cuiva care a dispărut. Nu mai. M-am gândit la femeia care fusesem, cea care stătuse în acest spațiu cu mâinile tremurânde și o cutie plină de trădare în poală. Trăise în doliu, nu doar pentru un bărbat, ci pentru o întreagă versiune a vieții ei, care nu existase niciodată cu adevărat. Și am jelit-o, nu cu tristețe, ci cu respect, pentru că a supraviețuit. Ceea ce ar fi putut-o goli complet? Nu doar a îndurat tăcerea, ci și-a construit o nouă voce în interiorul ei. Obișnuiam să cred că încheierea înseamnă răspunsuri, o mărturisire, un final perfect, un cerc complet. Dar acum știu mai bine. Încheierea este o alegere. Înseamnă să treci prin aceeași ușă care te-a frânt odată și să realizezi că nu mai are nicio putere. Petrecusem ani de zile trăind în penumbră, mergând pe vârfuri în jurul durerii, așteptând ceva ce nu se va mai întoarce niciodată. Alice își scrisese propria ieșire, crezând că poate pleca fără consecințe. Dar adevărul are un mod de a ieși la suprafață, nu întotdeauna cu dramă, ci cu certitudine. Și odată ce sosește, nu lasă loc pentru rușine sau negare. Pur și simplu este. Nu mai purtam întrebări ca niște lanțuri. Unde s-a dus? De ce a plecat? Ce am făcut greșit? Aceste întrebări fuseseră odată tovarășii mei. Acum erau fantome care nu știau că sunt moarte. M-am gândit la vocea Brenei la telefon în acea zi, plină de îngrijorare precaută, apoi de admirație tăcută, cum mă văzuse pe deplin pentru prima dată, nu doar ca mamă, constanta, consolatoarea, cea care ținea totul cusut, ci ca femeie. O femeie care pierduse, se frânsese, reconstruise și mersese mai departe. Asta conta în final. Nu căderea, ci ridicarea. M-am uitat încă o dată prin pivniță, la cutiile etichetate acum clar, la rafturile care țineau bucăți din trecutul meu, dar nu mă mai defineau. La strălucirea blândă a lămpii, care arunca lumină în colțurile unde întunericul obișnuia să se așeze. Și apoi am băgat mâna în buzunar și am scos felicitarea, cea care a început totul. Era mototolită acum, marginile uzate de la a fi deschisă și închisă de prea multe ori. Am ținut-o o clipă, apoi m-am ridicat și m-am dus la șemineul pe care îl instalasem toamna trecută. Mic, electric, suficient pentru a încălzi camera. L-am pornit, am privit flăcările blânde pâlpâind și am pus felicitarea în foc. S-a ondulat repede, s-a înnegrit pe margini. Cuvintele "Nu am plecat niciodată, uită-te în pivniță" au dispărut în fum și cenușă. Avea dreptate, într-un fel. Nu plecase niciodată cu adevărat, pentru că am purtat rana absenței lui ani de zile, dar acum alegeam să-l las să plece. Nu pentru el, pentru mine. Cenușa s-a ridicat și a dispărut. Am zâmbit. Apoi am urcat scările, am stins lumina și am închis ușa în urma mea. Nu pentru că mi-era teamă de ce era acolo jos, ci pentru că în sfârșit adusesem lumina cu mine și nu mai aveam nevoie să mă uit înapoi.